Stăpâne, stăpâne, incantații. Face parte din tratament. Stăpâne, stăpâne, mulțumesc că ați venit. Să vedem săptămâna viitoare. Stăpâne, miraculosul molie, i-am simțit aura. Credeam că a fost pierdut de vecie. Dar, stăpâne, are o aură negativă. Mă tem că a căzut în mâinile unei puteri întunecate. Trebuie să-l găsim pe Nuru și miracolosul lui. Dacă a ajuns pe mâinile cui nu trebuie, întreaga lume este în mare pericol. E timpul să mă transform. Te rog, stăpâne, fii rezonabil. Ești... Încă tânăr, n-am decât 106 ani. Ai dreptate, Waiz, nu mă mai pot descurca singur. Vom avea nevoie de ajutor. Marinet! Alarma sună în continuu de 15 minute. O să întârzi la școală. Vin, mama. Vin. Fac pariu că Chloe va fi iar în aceeași clasă cu mine. 4 ani la rând? E posibil așa ceva?